Deci ce se mai întâmplă? E ceva de groaz, dar nu fusese, tocmai nu fusese niciodată nici, nu, toți ne-au plecat mari intelectuali, cine era așa în boier mai mari, când au văzut că rușii vin la Kursk și înving pe german la Kursk, într-o bătălie din asta celebră, au plecat. S-au dus în America de Sud și salut. Cam cine avea peste 100 de hectare, așa, au lăsat pământul în pace. Eu vă spun că totuși cine au fost mari ăștia giganții erau în plus. Deci au fost în plus și mai era pe acolo, mai erau niște tangouri. Dar ce au făcut România? Avea niște petrol, au fost locul 3 din lume la petrol, ci că prin 1910. Țăranii, bineînțeles, că erau scoși, cine avea petrol sub pământ, era scos și ucis pe loc. Astea sunt masacre care nici nu le-am mai spus, au mai le spun în premieră, dar nu era ucis numai ăla, era ucis toată familia. Deci se lua văr din tâi, de al doilea, al treilea, de al patrulea, și se ajungeau la celebrile masacruri. Astea sunt celebrile masacruri pentru petrol. Pentru petrol, care intra în proprietatea statului, după asta intra în proprietatea lui Carol I. Deci Carol I extraordinar de negativ, eu am arătat, supranegativ. Supranegativ, deci un fel de germano-turc supranegativ. Ăsta e Carol I. Deci masacri peste masacri pentru petrol. Îi găsea că s-au așezat acolo și, vezi, s-au așezat cu tâlc, spunea Carol I, s-au așezat cu tâlc să ia petrolul românului, a statului. Și eu vă spun că totuși bogățiile subteranii aparțin totuși omului respectiv care are pământul, nici nu-i mare lucru să ai, să spunem, 1 hectar și vreo 10 sonde de petrol.